Bine ați venit! Vă mulțumim că sunteți aici! Ok, bun, puteți încerca cu aplauzele. Eu sunt Horia Iar eu sunt Nadia. și astăzi o să vă prezentăm despre păr. Poate vrei să spui coafuri? Păi eu ce-am zis? Fiecare zonă are câte un stil diferit, datorită culturilor. Iar asta înseamnă că și coafurile sunt diferite. Bine că n-ai zis păruri diferite. Ne-am gândit ca astăzi să vă prezentăm coafuri din diferiți ani. Iar noi vă vom fi modele, începând cu Horia. Poftim? Nu, Nadia, ce faci? Taci, că o să fii frumos! Cea mai veche stilizare a părului este împletirea, care există de aproximativ 30.000 de ani. În istorie, părul femeilor este deseori stilizat în mod elaborat și atent în moduri speciale. Nu-i așa că arăți mult mai bine? Mă pot întoarce la cum aveam părul înainte? Am semnat un contract. Sună interesant, dar și eu pot juca așa. Ești vrăjitor? Da, e o animație, pot face tot ce vreau. Ce mi-ai făcut? Ți-am oferit o nouă coafură. De pe vremea Imperiului Roman până în Evul Mediu, majoritatea femeilor și-au crescut părul cât timp crește el în mod natural. Bărbații europeni purtau adesea părul tăiat, însă nu mai mult decât până la umăr. Putem să ne întoarcem la platou acum? Între timp, publicitate. Te-ai săturat să nu știi ce să alegi dintre fixativul de păr și gelul de păr în fiecare dimineață? Da. Ei bine, avem soluția. Tehnica de fixare a părului folosită în secolul al XVI-lea te va face să nu-ți mai dorești niciodată fixarea acestuia. Se punea argilă umedă în păr, care apoi era pieptănată, sau se folosea direct jeleu din semințe de gutui înmuiate în apă. Sună chiar acum la 07 argilă umedă sau la 07 jeleu de păr pentru a comanda cele necesare. Însă grăbiți-vă, oferta este limitată. Ne-am întors. Știi de ce pasărea masculină poartă o perucă? Este o emisiune importantă, nu de glume. Spune, știi? Nu, de ce? Pentru că perucile masculine au fost inițiate de regele Franței Ludovic al XIII-lea, în 1624. Ok. Acestea au apărut în țările anglofone în 1660. Știai? Nu. Dar tu știai că părul scurt pentru bărbați a fost un rezultat al mișcării neoclasice? Și că la începutul secolului al XIX-lea, barba, precum și mustățile și perciuni au început să fie iar la modă? Era să uit să zic că un stil foarte popular de perucă de la sfârșitul secolului al XVII-lea este cea albă, care avea o singură buclă rigidă care se învârte în jurul capului la capătul părului. Din secolul al XVI-lea până în secolul al XIX-lea, părul femeilor europene a devenit mai vizibil, iar coafurile au început să includă ornamentații precum flori, pene de struț, bijuterii și mici obiecte artizanale, precum replici de nave și mori de vânt. Părul roșu a devenit popular mai ales în Anglia, în timpul domniei Elizabetei I, care avea părul roșu. Femeile și bărbații aristocrați au început să-și facă părul roșu folosind chimicale ce le puneau viața în pericol, având și multe efecte secundare. În timpul primului război mondial, femeile din întreaga lume au început să treacă spre coafuri mai scurte, care erau mult mai ușor de îngrijit. În anii 1920, femeile au început să-și tundă părul mai scurt, purtând mici pălării. De asemenea, bărbații occidentali au început să poarte părul ca vedete de cinema, precum Rudolf Valentino. Aceștia le aveau scurt, cu o cărare pe mijloc sau lateral, ori se pieptănau drept în spate, folosind creme. După război, femeile au început să aibă părul în stiluri mai simple și naturale. La începutul anilor 1950, părul femeilor era în general ondulat și purtat într-o varietate de stiluri și lungimi. La sfârșitul anilor 1950, au devenit populare stilurile bogate în bufant. Până prin 1960, oamenii de culoare mai închisă au fost obligați să își îndrepte părul pentru a ajunge la standardele societății albe.
Efectul mișcării pentru drepturile civile a adus un sentiment de identitate reînnoit comunității afroamericane, care a dus de asemenea la o redefinire a stilului personal, care a inclus aprecierea frumuseții și estetice negre, așa cum este întruchipată de mișcarea Negru este frumos. Această mișcare culturală a marcat o revenire la coafuri mai naturale, netratate. Afroul a devenit un puternic simbol politic care reflectă mândria de culoare și respingerea noțiunilor de asimilare și integrare, nu spre deosebire de părul lung și netratat purtat de hippie, în principal albi. În anii 1980, femeile și-au tras părul înapoi cu scrunchies, care sunt elastice de păr mai estetice. Acum sunt persoane care se întorc la coafurile care erau la modă în urmă cu câțiva ani sau și îl stilizează în moduri cât mai interesante, artistice sau ciudate. De asemenea, acum sunt mai mulți oameni care își colorează părul în diverse culori, fie naturale, fie nenaturale. Vă mulțumim că ați fost alături de noi la prima ediție din emisiunea noastră. Am terminat? Da? Mă duc să mănânc. Vrei să vii cu mine? Hai!